Spune-mi și mie, de ce femei să te ferești? Rele. Ce înseamnă rele? Caracter infectă. Fără principii? Fără principii, fără valori, fără discurs, fără cultură și fără stil. Pentru că dacă stai să te uiți la ceea ce se numește astăzi stil, pe vremuri găseai la colț de stradă pe Plas Pigalle. Mă mai vezi odată în costum de baie, de data asta este roșu, nu negru, promit că peste 2 zile o să fie verde. Păi trupul este același, eu deja nu mai vreau să te mai văd în costum de baie, că te-am văzut, știu cum arăți. Iubirea nu se cuantifică prin obiecte și prin spații în care ești. Ea se poate manifesta oriunde. De ce? Pentru că nu ține cont de spațiu. Iubirea poate să fie extraordinară și în momentul în care, cum spunea un șef mai pe vremuri, Dumnezeu să-l ierte, mănânci niște salată de vinete cu pâine și bei o sticlă de vin. Pe un pled undeva într-un parc. Este mega iubire, nu are nicio legătură cu nimic. De-aia au fost oameni care s-au iubit și în pușcării sau în lagăre. Nu există chestii de-astea. Iubirea este doar la Saint-Tropez sau doar la Dubai. Bullshit. Iubirea poate să fie foarte bine și în Berceni și în Pașcani. În momentul în care plecăm la drum cu chestia asta, eu știu, tu nu știi, este nu vom avea relație. Da? Vom avea din start roluri disproporționate și nu vom avea relație. Relația înseamnă să suntem noi doi versus problemă. 2 oameni adulți care se adună împreună, găsesc soluții și rezolvă problema, una câte una. Pur și simplu. Dar asta nu înseamnă că eu știu mai mult, tu știi mai puțin, eu sunt by default zeiță și trebuie să fiu adorată și tu ești un căcănar care nu merită nimic de la mine. Că astea sunt extreme, atenție. Dragi prieteni, invitatul nostru de astăzi este Andrei Vulpescu. Subiectele de astăzi în cadrul podcastului o să fie bărbați, femei, relații, sex și alte câteva subiecte de genul. Bine ai venit, îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Salut, bine te-am găsit. Bărbații în ziua de azi caută metode de a evita realitatea prin jocuri video, adicții și femei. Ce părere ai de treaba asta? Aici cred că aș reformula un pic și aș înlocui realitatea cu responsabilitatea. Aș face o mică înlocuire de un singur cuvânt, care, sigur, responsabilitatea face parte din realitate, deci n-ar fi o înlocuire bruscă și abruptă. Deci nu a fost eronat ce ai spus tu, dar eu m-am dus la cauză. Pentru că mie mi se par toate chestiile astea niște evadări din ideea de eu ca adult sănătos, adult, atenție, nu copil, nu copil cu imagine de adult, pentru că sunt diferite chestiile astea, eu am niște responsabilități. Adolescentul nu are. Pentru că dacă stai să te uiți în dezvoltarea copilului, vei vedea că la adolescență el are caracteristica asta de a nu avea mari responsabilități. Și de obicei opune rezistență la teme, la tot felul de lucruri, la reguli sociale, la o oră de trezire, la o oră de ajungere și așa mai departe. Asta intră în pachetul dezvoltării lui, în vârstă, cum ar veni. Da? În momentul în care ajungi adult, adică hai să spunem că există o distanțare de 18 luni, se zice, între finalizarea creierului la femei și la bărbați. Bărbatul e în urmă cu 18 luni, deci cu 1 an jumate. Asta înseamnă că femeia, să zicem, la un 26 de ani este completată, bărbatul la 24 jumate nu. Mai are un pic de stat. Nu generalizăm, dar putem să o dăm ca informație, da? Asta înseamnă că nu putem să avem foarte mari pretenții de responsabilitate și de responsabilizare, de maturitate la un tânăr până în 30 de ani, pentru că el încă nu s-a copt. Și să știi că în multe dintre dialogurile pe care le am cu tineri sub 30 de ani, 24, 25, 26, zăresc în discursul lor o mega presiune pe care le opun asupra lor să fie la un nivel de bărbați de 40 de ani, ceea ce e un pic cam prea devreme. Da? De-abia ai terminat facultatea, ai început să cochetezi și tu cu un job, încă n-ai apucat să prinzi praf, cum se zice, știi? Dar, în schimb, ei își dau niște șuturi foarte tari pe unde nimeresc, știi? Așa, în cap, în cur, nu mai contează. Pentru că au această presiune de a dovedi. Și este o presiune pentru care se face vinovată și societatea în întregul ei. Da? Prin mesajele promovate, prin această sete de lux, prin această nebunie cu călătoriile în zone de-astea mega fancy și
exotice și așa, deși dacă stai să te gândești, poți să ajungi destul de ușor în zone exotice și nu neapărat pe buget mare. Și sunt multe idei pe presiunea care vine din partea femeilor, care ridică standardele foarte sus. Și deja au început să aibă niște cerințe cu care un tânăr de 26-27 de ani nu prea poate să facă față decât dacă este dintr-o familie cu foarte mulți bani sau poate el a fost un creier ceva mai ieșit din turmă și a reușit să aibă succes într-un domeniu de activitate, însă aici putem vorbi despre un segment destul de mic. Și toată presiunea asta îl sufocă. Înțelegi? El nu stă să-și dea timpul ăla pe care noi ăștia din generația mea, care acum batem la 50 de ani, l-am avut la vremea noastră, pentru că noi la vremea noastră, când eram, nu știu, între 20 și 30 de ani, noi nu am avut presiunea asta. Gândește-te că eu, când aveam 20-25 de ani, nu existau telefoanele astea cu ecrane. Nu exista influența care este acum prin aceste device-uri, da? Nu exista nebunia asta că toată lumea vrea să fie milionară. Nici vorbă. Tu stăteai acolo, îți făceai o facultate, îți făceai o relație, poate te căsătoreai, făceai un copil, începeai să intri în zona asta, să-i spunem, clasică de... Și atenție, vorbim de nu foarte mult timp în urmă. Da? Eu am 49 de ani acum, deci vorbim de 24 de ani. Nu e așa departe. Chiar nu e departe. Puteam să și golănim, le puteam face pe toate. Acum ai senzația că ai un jug de gât, tinerii au un jug de gât și mie îmi pare foarte tare rău pentru ei. Pentru că sunt supuși acestei presiuni mult prea devreme și nu știu dacă au skill-urile necesare să facă față. Și de unde vine presiunea asta? Din toate părțile. Din absolut toate părțile. Prima presiune și cea mai importantă este cea venită din social media, unde se promovează niște mesaje care sunt absolut cretine. Niște pretenții care sunt absolut cretine. Deja ți se cere ca la 24-25 de ani să ai nu știu ce fel de mașină, nu știu ce fel de casă, adică băi, ai puțin să coborâm pe pământ, că totuși trăim unul la mână în România, doi la mână știm și noi cam care e nivelul de salarizare în țara asta. Nu putem să cerem bolizi de lux și mai știu eu ce vile și chestii unui tânăr care n-avea de unde să le scoată. Adică e un pic prea mult. Este o idealizare a unor standarde care oricum sunt foarte greu de atins. Deja te raportezi la 1-2% din populație și tu încerci să normalizezi asta pe toată populația. E imposibil să faci chestia asta. Așa cum le-ai cere, nu știu, unor fete să fie toate trase la sală și cu six-packs și sâni și fund și tot și sală și dietă și frumoase și nu știu ce. Este imposibil. Dacă ești pe stradă, nu o să întâlnești 200 de metri. Și crezi că social media te zmintește? Cu siguranță da, dar deja este studiată chestia asta. Tot simulacrul ăsta la care asistăm de dimineață până seara, pentru că este un simulacru. Da? Îți dau un exemplu. Bănuiesc că și tu ai fost în zone exotice și eu am fost în zone exotice și mulți care se uită. Știm foarte bine că dacă ești într-o plajă de aia, poți să găsești 5, 6, 7, 8, 10, 15 locuri în care poți să pozezi și să pară extraordinar de mișto. Pentru că te ajută relieful, da? E simplu. Oriunde te-ai băga într-o zonă, să zicem, nu știu, Thailanda, Caraibe, orice. Africa, nu contează. Dar în același timp, dacă muți cadru și îl lărgești un pic la stânga sau la dreapta, vei vedea și cealaltă parte. Da? Vei vedea și sărăcia aia, vei vedea și cocioabele alea, vei vedea și căței sau mizeria de pe jos, că sunt acolo. Dar tu când vezi toate pozele alea cu apusul de soare și cu toate nebuniile, care într-adevăr arată foarte frumos, așa, tu ai senzația că ăla este un peisaj ideal unde ai vrea să fii și tu, dar nimeni nu-ți spune, bă, stai puțin, că nu e chiar așa. Înțelegi? Că oamenii sunt relaxați, nu e atât de fancy cum crezi tu. Da, se vede frumos, dar și la noi se vede frumos în anumite zone dacă te duci. Dar nu trebuie să te duci până acolo. Cert este că oamenii care fac chestiile astea, ei nu trăiesc așa. Viața lor nu este doar în cadrele astea superbe. Ideea e că dacă tu nu ai suficientă cultură, dacă nu ai suficientă deschidere spre a cunoaște viața în profunzimile ei și mergi numai să halești imagini de astea de dimineață până seara, da? Și după aia te uiți la tine și zici, da, uite, eu nu am posibilitatea să fac chestia asta, te duci dracu. Și asta se numește invidie socială prin social media. Da? Ce înseamnă această invidie socială? Ăla are, eu n-am nicio șansă. Deși ăla poate e backpacker.
Poate că omul s-a dus pe minim de buget și a luat biletele de avion cu un an de zile înainte cu 600 de euro și a luat niște cazări de buget și sunt chiar mega ieftine cu $20 pe zi, dar el îți pozează pe Instagram cele mai frumoase locuri. O excursie de aia cu barca pe la toate insulele alea frumoase din Krabi, de exemplu, unde am fost eu, aia costă vreo 100 de lei pe zi. Deci să nu-ți imaginezi că e ceva extraordinar și de neatins, da? Poate oricine să facă chestia asta. Ca dovadă că sunt oameni din Bangladesh și din India și de peste tot turiști acolo, nu neapărat instagramări, înțelegi? Și atunci se vinde acest fals, acest ideal. Ceea ce el poate să producă 3 lucruri ca invidie socială. 1. Poate să producă furie, care se manifestă prin agresivitatea online în comentarii și asta o avem toți. Mi-o iau pe ciocane de la invidie de dimineață până seara, crede-mă. Și cred că ți-o iei și tu și cred că și-o ia orice om care e cât de cât mai expus, indiferent că e bărbat sau femeie, va fi ros de dimineață până seara ca un os de la plin de carne, știi? Asta e una. 2 la mână poate să aibă un aspect motivațional în sensul că, iată, mie îmi place conținutul pe care îl face omul ăsta, și vreau să intru în legătură cu el, deci curiozitate, dar asta e un procent extrem de mic, să-mi spună și mie cum face. De principiu, toți oamenii care au ajuns prin propriile forțe să aibă un anumit nivel de expunere nu vor ezita să îi dea sfaturi omului, că nu o să le ia pâinea, cum se zice. Da? Omul ăla știe cât a muncit pentru comunitatea lui și știe că, ok, îi dau sfaturi omului, nu o să poată să facă cum fac eu 1 la 1, evident. Dar poate că pot să-l ajut și atunci este în regulă. Deci asta a fost a doua. Și cea de-a treia este retragerea socială. Eu nu am nicio șansă, drept urmare, nici nu încerc să-l distrug pe ăla, nici nu sunt curios să văd cum a ajuns acolo, ci eu n-am nicio șansă și mă retrag. Ce înseamnă chestia asta? Mă închid și mă lipesc de canapea? Și că e acel rotten brain, că se vorbește despre creierul putrezit, tinerii care stau în pat și nu coboară de acolo. Practic putrezesc acolo în pat, cum se zice, da? Generația inactivă care nu face nimic. Generația zero sau, cum ar veni în ghilimele, generația degeaba. Vom vedea dacă e așa sau nu. Adică nu produce, evită contactul, nu face nici relații, nu face nici sex, nu face nimic, stă se sedează pe Netflix, consum de pornografie la greu, jocuri video și cam atât. Da? Mâncare de proastă calitate, nu mișcare, aia e. Și care e antidotul la această problemă serioasă? Antidotul este educația. Eu am mizat întotdeauna pe chestia asta. Ce înseamnă această educație? Că nu vorbim despre profesorul de la școală, care este și el invidios pe copilul care are și haine mai mișto și telefon mai scump în buzunar. Da? Și e și acolo o invidie. De-aia și uneori poate fi agresiv și să-l pedepsească pe un copil. Da? Se poate manifesta și așa. Neputința, ratarea propriului profesor, da? Educație înseamnă să punem sănătate în informația pe care o trimitem în public. Indiferent că vorbim despre actul de educație sau de actul de parenting sau și ce facem noi prin contextul expunerii media, da? Tu prin podcasturile tale, eu prin ceea ce public la mine pe rețelele mele sau și inclusiv prin ceea ce lucrez în cabinet, da? Sau prin ceea ce spun în podcast ca al tău, da? Este tot o formă de educație asta. Să revenim un pic la valori, să revenim puțin la oameni, să ne conectăm la oameni și să terminăm cu toate bullshit-urile astea de iubește-te pe tine, ai grijă de tine, pune-te pe tine pe primul loc. Da, dar nu scrie nicăieri că a te pune pe tine pe primul loc înseamnă în detrimentul celorlalți. Nu spune nicăieri că nu poți să te iubești pe tine dacă ești într-o relaționare cu cineva. Asta nu este o chestie că te duci pusnic de nebun în pădure și cobori de acolo peste 3 ani, că nu o să mai înțelegi lumea peste 3 ani, nu o să știi ce se întâmplă. Zici, mamă, sunt extraordinar de dezvoltat personal, dar eu n-am avut contact cu oamenii și o să fugă toți de mine. Aia nu e dezvoltare personală, e o tâmpenie. Nu există dezvoltare personală dincolo de relații. Nu se poate. Te dezvolți, te naști în relație și mori în relație. Și te dezvolți în relație. Indiferent că relația aia este cu părinții care sunt îngrijitorii tăi când sunt copii, cu prietenii de la bloc sau de la casă sau de pe uliță de unde stai, cu colegii de școală, cu colegii de muncă, cu partenerele de
fucking de cuplu, soție și așa mai departe. Totul este relațional. De unde, Doamne iartă-mă, a ajuns și a apărut această modă sinistră centrată pe singurătate, pe cuvântul de onoare că nu înțeleg. Nu am citit nici măcar un studiu care să spună că pe termen lung singurătatea îți face bine. N-am văzut. În schimb am văzut studiul ăla de la Harvard, care este celebru că e făcut longitudinal pe 80 ceva de ani, da? Care spunea foarte clar, cei mai importanți doi factori în starea de bine a unui om sunt calitatea relațiilor și conexiunile sociale. Nu e singurătatea nicăieri. Deci ne-am dilit cu toții și ne ducem în zona asta de singurătate și aveam senzația că, mamă, ce mișto e. Bă, nu e. Garantat vă spun. Nu am cunoscut. Și nu este nicio generalizare, nimic. Nu am cunoscut nicio persoană care să fie singură și să zică ce mișto și fericită e. Nici măcar una. Chiar dacă avea cerc de prieteni. Tot când se tăia camera și se închidea filmarea, spunea că și-ar dori pe cineva. Tot o spunea. Și aici nu mă adresez pe vrăjeală și pe ipocrizia asta cu cadru și camerele și fard. Nu, la realități. Și am cunoscut și femei milionare care își doreau chestia asta. Credeți-mă, nu am cunoscut. Să vină și să spună, n-am nevoie de unul să stau cu el să îmi fie bine și să-mi consum și eu relația și iubirea. Nu am cunoscut. Dacă voi știți, să-mi prezentați și mie. La un moment dat vorbeai de sete de lux. Oare este vorba despre sete de lux sau o sete de fericire? Nici de una, nici de alta, sete de consum. Pentru că, vezi, luxul care era acum 20 de ani, acum este banal. Dacă te uiți la ce însemna lux, să zicem, în anii 90, când era aproape imposibil pentru un tânăr de condiție medie, să spunem, să intre într-un magazin de lux și să-și achiziționeze ceva de acolo, și te uiți astăzi că în toate cartierele, din toate orașele, pe toți oamenii, indiferent cât de săraci sunt branduri care pe vremuri nici nu erau în România. Nici nu călcau în România. Așa. Acum sunt practic niște glume. Sunt ca niște fast food-uri de fashion. Deși scrie pe ele, nu dau nume că n-are niciun sens să îi jignim în vreun fel. Da? Efectiv așa a ajuns. Luxul nu mai este luxul care era pe vremuri. Luxul, când spuneai un nume, da, de mare creator de modă, știai că doar niște elite se îmbracă în hainele alea și niște oameni care au într-adevăr un statut și un nivel financiar suficient de mare. Astăzi oricine are chiloți cum îi zice, de brand pe el. Chiloți de brand pe el. Pe vremuri nu exista așa ceva. Aveai tetra de aia, de 5 lei. La un moment dat vorbeai de educație. Ești terapeut. Crezi că terapia poate dăuna? Depinde. Depinde cât de biasată e. Depinde cât de slab pregătit este terapeutul. Depinde cât de bine și-a rezolvat el cu el terapia personală. Pentru că, vezi, spre exemplu, dacă tu emiți o părere ca terapeut într-o terapie de cuplu despre ea și te duci în supervizare și tu ai emis și despre el, deci le-ai spus amândurora unde sunt comportamentele eronate și ce rău pot să facă în zona asta de psihoeducație. În momentul în care se aude că tu ai spus ceva despre ea, ești luat separat și ești pus să vorbești despre relația ta cu mama, care nu are nicio legătură. Înțelegi? Pentru că noi așa am fost trăinuiți, să nu putem să ținem partea sau să nu fim, cum să zic, contondenți cu clienții. Dar vezi, și contondența aia depinde. Că mie mi se pare absolut firesc să poți să-i atragi atenția persoanei din fața ta că acel comportament este un comportament care, ca efect, va fi un dezastru pentru ea. Din multe puncte de vedere, inclusiv emoțional. Și atunci să lucrezi la conștientizarea comportamentului și la schimbarea lui, astfel încât și rezultatele să fie altfel. Înțelegi? Și atunci nu merge cu, da, într-adevăr, te înțeleg, dar tu ce părere ai despre asta? Și nu, îi arăți foarte clar. Băi, comportamentul ăsta este stimulul și ăsta este rezultatul. Ăștia sunt pașii. Dacă continui așa, nu o să-ți fie ok, că nici până acum nu ți-a fost. Hai să vedem și să încercăm alte variante pe același plan, da? Că sunt multe de-astea de analiză comportamentală. SORC se numește. Stimul organic, care înseamnă gând-emoție, răspuns
și câul este consecințe. Și așa îți dai seama cum se poartă omul ăla. Nu, eu nu merg pe schița și pe schema obligatorie că trebuie să justificăm totul prin traumele din copilărie și prin chestii de genul ăsta. Uneori sunt și comportamente prost învățate, care nu au nicio legătură cu traumele din copilărie. Pentru că sunt studii, din nou, care arată faptul că, și o să-i supăr din nou pe fanii traumelor, da? Atenție, nu mă dezic de ideea de traumă, dar nu o pun peste tot. Și e o nuanță foarte importantă, deși știu că sunt greu de înțeles la asta. Ideea este așa, nu pot să justific. Uneori sunt comportamente proaste și studiile arată că nu toți oamenii care au trecut prin evenimente traumatice, da, au dezvoltat probleme psihice, probleme de comportament, tulburări de personalitate și așa mai departe. Nu este adevărat. Nu toți. Și n-am spus-o doar eu, a spus-o și Daniel David, au spus-o o grămadă de oameni. Deci dacă mergem pe ideea că totul se justifică prin trauma din copilărie, ne tâmpim cu toții. Da? Și vom sta în acel rol de copil cu imagine de adult. Nu ne vom da voie să intrăm în zona de adult unde e nevoie de responsabilitate și asumare. Crezi că terapia face bărbații mai feminizați? Uite că nu m-a întrebat nimeni chestia asta până acum. Băi, nu. Nu cred. Și o să spun de ce. Pot să spun că cumva psihoterapia, cel puțin din punct de vedere numeric, favorizează puțin ideea de feminizare. Pentru că sunt mai multe femei decât bărbați terapeuți. Și asta ți-o zic că și în anul meu, când eram puțin băieți în comparație cu fetele. Tot actul de învățământ, dacă stai și te uiți la modul general, vei vedea că are aceeași raportare. Dacă dai în urmă, să zicem, 100 de ani, vei vedea că procentul era exact pe dos. Erau foarte puține femei, de înțeles din punct de vedere social, pentru că nu prea aveau cine știe ce drepturi. Așa erau vremurile, nu înseamnă că era bine. Dar majoritatea dascălilor erau bărbați. Acum, majoritatea dascălilor sunt femei. La fel și în psihoterapie. Suntem mai puțin bărbați în raport cu femeile. Drept urmare, șansele să găsești un terapeut bărbat, și să știi că sunt mulți bărbați care caută, cum sunt și multe femei, sunt mai mici decât să găsești un terapeut femeie. Și atunci, asigur că da, diferă modul în care abordăm lucrurile noi, terapeuții bărbați, față de terapeuții femei, și este firesc să fie așa. N-a zice neapărat că este o feminizare, pentru că unii poate au nevoie de această perspectivă feminină. Eu, spre exemplu, când am fost acum ani de zile la terapie, eu am avut terapeut femeie. Și am fost extraordinar de mulțumit de chestia asta. Deci n-aș merge pe ideea că terapeuții femei feminizează bărbați. Absolut deloc. Însă depinde. Depinde de abordare, depinde, repet, de modul în care și-a făcut, înțelegi? Pentru că nu e obligatoriu, dacă este terapeut bărbat, să-l masculinizeze. Nici asta nu este obligatoriu. Da? Contează și experiența lui de viață și structura lui de personalitate și așa mai departe. Da. N-aș merge pe alb-negru. Am văzut că în ultima perioadă sunt mulți bărbați căuși de masculinitate, toată lumea predă masculinitate, indiferent de unde au învățat-o și prin ce au trecut. Ce crezi că e mai adecvat pentru un bărbat? Terapia sau un trib masculin? Depinde ce fel de trib e. Că dacă este trib gen sectă, e prost. Indiferent că e bărbat sau femeie. Pentru că știm foarte clar care este structura de trib și de fiecare dată în vârful tribului este o structură narcisică. Și nu vrem să ajungem în chestia asta. Vezi ashramuri și toate cele. Toate au aceeași structură de sectă. Da? Adepți și un guru. No way. Eu cred că poate fi un mix. Când spun mix, spun așa. Poate că ai nevoie de un, hai să zicem și coach, da, l-aș alege cu atenție. Poate că ai nevoie și de terapeut, poate că ai nevoie și de un trib, dar selectează-l cu grijă în funcție de ce-ți dorești să dezvolți. Din punctul meu de vedere, cel mai bun trib pentru un bărbat, un viitor bărbat, este sportul de performanță și, în general, sportul de echipă. Ăla e cel mai bun trib. Bărbați care au nevoie de alți bărbați, practic. Exact. Să știi că primul trib cu care eu am intrat în contact până să încep să fac sport de performanță a fost tribul din fața blocului. Ceilalți copii din fața blocului. Unde învățai o grămadă de lucruri. Da? Multe skill-uri.
Noi le spunem skill-uri atunci nici nu băgam în seamă ce învățăm. Că nu te întreba nimeni, mama când urcai în casă, murdar din cap până în picioare sau julit sau mai știu eu ce, nu te întreba ce ai învățat de la ziua de astăzi. Păi l-am bătut pe ăla de la 3, ne-am troznit cu aia din spatele blocului, am tras cu petarde și cu ăla cu carbid, mai râdeam că i-a trecut unul la un moment dat prin training. Norocul lui că nu l-a lovit pe boașe și pe așa că ajungea la spital. Făceam tâmpenii când eram mici. Deci depinde. Al doilea trib a fost tribul legat de sportul de performanță. Unde acolo la fel, fiecare avea sarcinile lui, rolul lui și responsabilitățile lui. Că masculinitatea nu există fără responsabilitate. N-ai cum să vorbești despre masculinitate fără responsabilitate. Este imposibil. Noi eram într-o echipă, tu știai că ești titular pe postul X, tu trebuia să faci sarcina de pe postul ăla. Da? Nu intrai peste ăla de lângă tine sau să intri peste altul sau nu, fiecare știa foarte clar ce are de făcut. Și se pregătea ca atare. Da? Și atunci noi știam să interacționăm între noi și era o altă dinamică de trib acolo. Al treilea trib în care eu am stat a fost tribul de trupă, de hip-hop, unde timp de 20 de ani eram 3 și mâncam din aceeași farfurie și râdeam împreună și mergeam prin țară și stăteam ore și nopți în studio, încercam să vedem cum putem să facem să fie bine și așa mai departe. 3 firi diferite. Sigur, nu eram doar 3, că la un moment dat eram extinși, mai aveam invitați, mai mergeam noi la alții să facem piese și așa mai departe. Deci, vezi, sunt triburi diferite de masculinitate pe diferite paliere. După aia, tribul de presă, unde eram toți într-o redacție acolo și eram și bărbați și femei, dar bărbații erau, nu vrei să știi cum se vorbea într-o redacție în anii aia. Nu știu acum dacă mai e la fel, dar bănuiesc că e la fel, într-un fel sau altul, deși nu se mai duc la muncă ăștia. Deci, au fost triburi peste tot. Dar toate triburile astea mă ajutau să mă dezvolt eu, ca personalitate. Da? De la fiecare primești câte ceva. Deci, vezi, relație. Și atunci eu îi sfătuiesc pe părinți să nu îi mai ducă doar la not și la tenis. Pentru că sunt sporturi individuale astea. Să-i ducă și să-i pună și să fie în săli. Da? Indiferent că îi dau la karate, MMA și ce se mai face acum, jiu-jitsu sau mai știu eu ce, să fie mai mulți. Să învețe de la alții, să stea în competiție, dar într-o competiție sănătoasă. Da? Astfel încât să-și dezvolte aceste capacități de a-și asuma responsabilități și de a se motiva de a face ceva. Da? Pentru că altfel, dacă îi ținem doar în individual o să rămână și nu o să știe să se dezvolte. Cu toate taberele alea pe care le fac coach ăștia și duc și îi pun să facă flotări în zăpadă și așa. Bun, noi făceam asta la sportul de performanță, că eu știu cine îi pune să facă de-astea și știu și ce sport a făcut. Da? Și noi în cantonamente mergeam și făceam flotări în apă. Făceam de-astea. Da? Că prindeai câte un antrenor care vrea să facă mișto de tine sau te alerga pe niște coclauri până mureai pe acolo. Că vrea el 2 mere. Mă rog, se întâmpla și chestia asta. N-aveai voie să comentezi, că se uita după tine cu binoclu, înțelegi? Adică, vezi, trebuie să înveți să și faci efort. Ori, din păcate, dacă te uiți la vremurile actuale, s-a cultivat și s-a idealizat cumva viața asta fără griji. Bă, nu există viață fără griji. Dacă stai și scoți ochii afară din Counter-Strike și te uiți un pic în jurul tău la ce se întâmplă pe hartă, bă, ai toate motivele să-ți faci griji. Ai război lângă tine și mai ai încă vreo 6-7 focare până toată lumea de război, da? Bă, aia trebuie să te îngrijoreze, nu faptul că nu știu ce e pe Instagram. Tu trebuie să fii ca bărbat pregătit pentru asta. Că se poate întâmpla. Atâta timp cât tu ai senzația că aici în Europa totul este roz și ce frumos e și mergem și bem un pahar cu vin și nu trebuie să faci mișcare, nu trebuie să faci nimic, ține minte că în Caucaz ăia fac lupte de mici. Trebuie să ține minte chestia asta. Și nu doar în Caucaz. Ăilalți până Afganistan și mai știu eu pe unde și până anumite țări arabe trag cu Kalashnikovul la 6 ani. Nu zic că e bine, dar se întâmplă. Și s-ar putea ca la un moment dat să-ți bată la ușă. Ești pregătit pentru asta? Că nu o să ieși cu flori, că nu o să intereseze de florile tale. Dacă tot vorbim despre masculinitate, vezi? Că noi spunem acum că da, suntem niște ființe evoluate și nu mai e cazul, ne mai gândim. Cum adică nu e cazul, bă, că ăștia mor la 200 de kilometri distanță, ești nebun? Acum, când vorbim noi. Până se difuzează de 6.000. Corect? Deci, despre ce vorbim?
Și atunci trebuie să te structurezi, nene, că nu mai merge. Asta înseamnă educație. Știi? M-am săturat de comentatori de ăștia tineri care nu înțeleg lucrurile astea, pentru că nici nu se uită la ele să vadă de ce sunt. Sau dacă sunt. Nu interesează. Știi? Și zic, ia uite-l mă pe ăla, pe bătrânul ăla. Îți dai seama cum mă simt eu când îmi zice cineva bătrân, că eu nu mă simt bătrân, dar eu am trăit toate chestiile astea pe care le zic. Știi? Și zice, uite-l și pe bătrânul ăla că vorbește, că nu știu ce, că e nu știu ce generație. Băi, sunt generația aia, dar eu știu cum am trăit noi. Că noi am prins când nu era internet, noi am prins când nu erau mașinile, când nu erau pagerele, când nu erau telefoane mobile și noi am știut cum să trimitem o scrisoare unei gagici. Da? Și ne-a ieșit. Că, ghiși ce? Fugeam cu trenul și mergeam la Ploiești să mă întâlnesc cu una în parc. Și chiuleam de la școală. Făceam de astea. Da? Și nu era nicio problemă și nu zicea niciuna. N-ai nu știu ce follower pe Instagram. What the fuck? Nu existau. Da? Dar era altfel de conectare. Eu nu spun cu nostalgie. Eu spun ca invitație la a ne conecta om cu om dincolo de porcăriile astea care ne zbârnăie în buzunar. Și de brandurile astea care țipă pe noi. Nu. Și ce crezi că e mai sănătos ca bărbat? Să alegi după bani sau să te refugiezi în jocuri și social media? Niciuna. Să înveți să îți găsești sens. Și cum găsești sens? Explorând viața. Știu că sună ca dracu asta. Explorând viața. Ce dracu zice mă ăsta cu explorarea lui de viață? Hai să zic ceva. În momentul în care reușești să faci ceva util și cumva prin ceea ce tu faci participi la binele altora, că e educație, că e un sfat, că e o informație, că e ceva, da? Asta îți aduce mai multă stare de bine decât un job care nu-ți place, dar îți bagă în buzunar niște bani. Și vei vedea că făcând bine lucrul ăsta pe care tu îl faci, o să vină și bani. Deci nu banii sunt condiția, banii sunt efect. Și crezi că nefericirea vine de la mai mulți bani sau de la lipsa sensului? Lipsa sensului. Pentru că știi ce se întâmplă? Au fost făcute niște studii, nu știu dacă au fost refăcute între timp. Dar pe vremea, acum 7, 8, 9 ani, când am făcut eu studiile alea despre fericire, era SF în psihologia românescă pe vremea aia termenul, acum ușor au început să apară și la noi chestiile astea, să se citeze Sonia Lyubomirsky și așa mai departe. Pe vremea aia eu făceam cursurile alea. Că îmi plăcea ideea. Și cumva întotdeauna pot să spun că am avut așa o oarecare viziune să mă uit înainte. Și acum fac la fel. Da? Spre exemplu, eu prima oară când mă uitam și vedeam cum arată informația și așa mai departe, mă uitam și am zis Science of Happiness și am zis, asta e mișto, asta în câțiva ani de zile îmi va trebui. Asta o fac. Lasă restul, că le fac și pe alea. Dar pe alea le fac toți. Eu vreau pe asta. Înțelegi? Și mereu, și când lucram în online, spre exemplu, când a apărut prima oară WordPress-ul, eu am ridicat mâna în compania în care lucram și le ziceam, dacă nu ne adaptăm, dispărem. Nu se poate, domne, că aici e cu cod, cu alea, că avem noi specialiști, că dispărem. De ce? Pentru că a apăruse Huffington Post. Huffington Post a fost primul ziar american, sper, dar eu așa știu, la vremea respectivă, care a fost pe platforma WordPress. Și a fost un mega boom. A spart piața. Da? Și am zis, dacă nu ne adaptăm și facem switch-ul spre content video, ne ia dracu. Și i-a luat dracu, că eu am plecat de acolo înainte să ia dracu. S-au închis rând pe rând toate site-urile pentru că n-au putut să vadă în perspectivă. Înțelegi? Și atunci noi trebuie să începem să învățăm să vedem în perspectivă. Inclusiv această idee de sens. Sensul poate fi găsit în multe lucruri, dar nu în bani, nu în obiecte, ci în oameni și în modul în care eu pot să fiu de folos pentru societatea în care trăiesc. Da? Ăla e sensul din punctul meu de vedere. Sigur că sensul poate fi și în a avea un copil, în a avea o familie și așa mai departe, pe zona clasică. Însă părerea mea este că în momentul în care reușești să fii util pentru alți oameni, și sunt și astea studiate, în momentul ăla îți este bine. Am înțeles. Am vorbit de bărbați, social media, termenul ăsta de comparații, dar și închisoarea asta, telefonul și jocurile video. Vreau să mergem puțin și spre femei. Așa. Spune-mi și mie, femeile mai au ceva autentic de oferit în relații, în afară de sex? Eu cred că sunt foarte multe femei extraordinar de mișto, dar care nu claxonează pe net și le-am cunoscut. Și am cunoscut, slavă Domnului, în viața mea foarte multe femei mișto.
Nu știu dacă de fiecare dată eu am fost pregătit pentru ele și pot să recunosc chestia asta, că am fost și idiot pe parcursul vieții. Până la 49 de ani a trebuit să trec și eu în diferite etape și am greșit mult. Dar asta nu înseamnă că ele nu erau femei mișto. Am cunoscut destule. Mișto ăsta are foarte multe nuanțe. Uneori pentru sex, uneori pentru conectare, uneori pentru discuții într-un anumit fel, flirturi de un anumit fel, poate și relații, că nu stăm în afara relațiilor. Însă nu erau persoane care să se expună. Astăzi, din păcate, se expune foarte mult. Se crede că dacă arată corp, vor crește șansele să cunoască pe cineva și este fals. Pentru că în momentul în care vii cu un singur fel de mâncare în meniu, doar pentru aia o să fii servit. E foarte simplu. Mai există această funcție a creierului de hedonic adaptation, care se numește adaptare, se traduce în adaptare la plăcere. Asta se întâmplă și cu obiectele și cu oamenii dacă nu e dublat acel corp și de altceva. Caracter, voință, carieră, dorință de a evolua și așa mai departe. Dacă e doar un corp, va fi înlocuit acel corp așa cum este înlocuită și mașina din parcare, nu pentru că s-a stricat, nu pentru că a devenit veche, ci pentru că e un model mai nou. Drept urmare, și e mai atrăgător. Drept urmare, în momentul în care faci această seducție prin trup, se va găsi întotdeauna un trup care să îi atragă atenția, chiar dacă al tău încă nu s-a lăsat, cum se zice. Da? Încă este fresh, încă pentru el nu mai este fresh. Dacă este doar asta. Așa că n-aș merge pe ideea asta. Cred că sunt în continuare fete foarte ok, fete care sunt extrem de deștepte, care sunt culte, care arată și bine, care își văd de cariere și slavă Domnului sunt destule femei antreprenori care au succes și așa mai departe, dar care nu bubuie după follower, like-uri și au treabă. Înțelegi? Și atunci trebuie să ai un proces de cunoaștere un pic mai atent și mai anevoios uneori ca să poți să dai de ele, că nu sunt peste tot. Și uitându-mă puțin pe TikTok, pe social media... În primul rând nu le găsești acolo. Exact, asta e și întrebarea. Unde găsești o femeie de calitate? Bă, dacă aș fi deținătorul acestui sfat, cred că aș fi miliardar, probabil. Vezi, în momentul în care spui femeie de calitate, fiecare pune pe linia punctată altceva. Și nu sunt eu ăla care să decidă ce este femeia de calitate, pentru că este complicat. Eu pot să spun ce este de calitate pentru mine. Dar ce e de calitate pentru mine, pentru altcineva s-ar putea să nu fie. Da? Deci depinde. Însă, în momentul în care tu dai peste acești roboți ai like-urilor, vei fi și tu pe undeva. Și atunci mie mi se pare că toată expunerea asta din social media nu are nicio legătură nici cu valoarea unei persoane, nici cu frumusețea sau altceva, nici cu dorința de a avea neapărat un partener, ci cu setea de a avea atenție. Că de fapt este o cerșeală de atenție. Uite, mă mai vezi odată în costum de baie, de data asta este roșu, nu negru, promit că peste 2 zile o să fie verde. Păi trupul este același, eu deja nu mai vreau să te mai văd în costum de baie, că te-am văzut, știu cum arăți. Nu prea mai am mari mistere de descoperit și deja devine de suet să te văd a 3-a oară goală. Spune-mi și mie, de ce femei să te ferești? Rele. Ce înseamnă rele? Caracter infect. Fără principii? Fără principii, fără valori, fără discurs, fără cultură și fără stil. Pentru că dacă stai să te uiți la ceea ce se numește astăzi stil, pe vremuri găseai la colț de stradă pe Plas Pigalle. Care este problema adevărată? Că femeile din ziua de azi sunt tot mai frustrate sau bărbații nu mai sunt bărbați? Nu o să merg în nicio direcție ca fiind obligatoriu adevărată, pentru că toate suportă nuanțe. Unul la mână nu putem să spunem că femeile sunt frustrate toate, pentru că nu sunt, sau că bărbații n-ar fi frustrați pentru că și ei sunt la greu. Deci, la nivel de frustrări, putem să spunem că în societatea asta în care merge parcă pe titlul albumului lui 50 Cent, Get Rich or Die Trying, toată lumea e frustrată. Putem să mergem pe direcția asta. Acum că bărbații nu mai sunt sau ce au fost, pe mine mă amuză un pic chestia asta. Știi de ce? Pentru că dacă eu aud chestia asta din gura unei fete de 30 de ani, mă bușește râsul într-un fel, pentru că ea nu era născută ca să vadă cum au fost bărbații. Deci, prima întrebare pe care eu aș pune aș fi: cum au fost?
Care este etalonul la care tu te raportezi? Pentru că poți să te raportezi la etalon de John Wayne, da? Sau la Kojak, sau la Rambo, sau la ce te raportezi tu? Cum au fost? Sau poți să te raportezi la James Bond sau la ideea de gentilom, domn și așa mai departe, de gentleman, da? La ce te raportezi tu când spui că nu mai sunt ce au fost? Care este reperul? Pentru că e ușor să flenduri chestia asta, dar care sunt criteriile pentru care tu folosești chestia asta? Că așa și eu pot să spun că femeile nu mai au stil, sunt vulgare, sunt ridicole și înjură mai rău decât bărbații, deși și eu înjur, stai un pic să ne înțelegem, da? Dar totuși parcă s-au vulgarizat în exces, da? Nu mai au feminitatea aia, nu mai au... Dar din nou nu toate. Înțelegi? Dar în general toate vocile astea care sunt foarte prezente și foarte, cum să zic, acaparatoare de public, de obicei dacă te uiți o fac prin vulgar. Nu o fac prin controversa ideilor, da? Pentru că în psihologia popularității controversatul este un pic mai bine poziționat decât popularul. Pentru că el prinde mai multe zone. Da? Dar în momentul în care ești controversat prin rol, se vede și nu va dura mult timp. Și dacă vrei, pot să-ți dau o grămadă de exemple de așa zici controversați care au dispărut în timp din spațiul media, da? Pentru că n-au putut să țină asta, pentru că nu era în firescul lor. Și atunci pot să zic și eu că nu mai sunt femeile ce au fost. Dar am cunoscut foarte multe și cunosc în continuare foarte multe femei elegante, foarte multe femei frumoase prin felul de a fi. Nu prin cât de bombă sunt lucrate la sală și cu colanții aia care sunt cumva făcuți împotriva oricărui bărbat care este în sala respectivă. Dar cine te pune să te uiți? Băi, stai puțin, dar am venit la sport, că mă, înțelegi? Nu suntem niște libidinoși, dar totuși sunt și femei care atrag atenția pe povestea asta. E funny, am o prietenă care chiar lucrează în zona asta de fitness și așa mai departe și râdeam cu ea pe tema asta. Ea arată foarte bine pentru că are foarte mare grijă de corpul ei și râdeam și chiar și ea a publicat despre lucrurile astea. Deci, n-aș merge că bărbații nu mai sunt ce au fost. Sunt în continuare bărbați care vor să fie, dar se lovesc de această presiune socială și de această stigmată a masculinității toxice cu orice preț. Nu ești de acord cu mine, ești toxic, nu ești de acord cu mine, ești narcisist, nu ești de acord cu mine sau îți permiți să mă critici, ești psihopat. Aud asta de dimineață până seara, dar nimeni nu stă să se gândească, bă, dar ăla poate are dreptate. Poate că are dreptate că este furios, că eu m-am purtat nașpa cu el. Pentru că este furios că m-a prins că mai vorbesc cu 3 băieți în același timp. Și normal că este furios, dar nu este suficient de dezvoltat emoțional pentru că ar fi trebuit să mă înțeleagă pentru că eu sunt femeie și până la urmă cu ce am greșit că am mai vorbit cu 3 băieți în același timp? Really? Am auzit-o și pe asta. Da? Și atunci nu prea îi se dă prea mult spațiu bărbatului de a fi. Îi se bagă în gură tot timpul niște chestii și asta nu este o masculinitate toxică ce spun eu aici sau vreun spirit de turmă masculină, este o constatare. Da? Și nu este doar constatarea mea, ci sunt tone de oameni care studiază lucrurile astea pe planetă și care spun, ne aflăm într-o eră în care bărbații, masculinitatea este pusă la colț și efectele sunt nasoale în cifrele de suicid, atenție. Sunt foarte nasoale. Și nu întâmplător. Drept urmare, ar trebui o intervenție socială foarte bine făcută, astfel încât să se reechilibreze rolurile, că văd că ies bube pe pielea unora când vorbesc despre roluri. Da, rol. Eu ca bărbat am un rol. În relaționare cu femeia eu am un rol. Și mi-asum treaba asta. Da? E treaba mea să mi-asum ce ține de mine. Așa cum e treaba ei să-și asume ce ține de ea. Astfel încât ca noi să putem să facem noi. Nu pot să-mi asum și ce ține de ea. Sau ea ce ține de mine, că atunci se dezechilibrează lucrurile și apar frustrări. Da? Drept urmare, da, eu trebuie să știu care e rolul ăla. Și eventual să-l discut cu ea, să vedem dacă e de acord. Are sens? Că altfel trăim așa, deschiați la șliț și nu dă bine. De ce femeile care cer bărbați puternici
se simt amenințate când găsesc bărbați foarte masculini. Pentru că nu știu ce înseamnă niciuna nici alta. În momentul în care spun că vor bărbați puternici, nu știu exact să spună ce e aia. Un bărbat puternic poate să fie și un medic, poate să fie și un militar, poate să fie și un sportiv, poate să fie și un psiholog, poate să fie și un artist, poate să fie și un speaker, poate să fie multe. Trebuie să definim întâi ce înseamnă bărbat puternic. La ce te referi când spui asta? Că este foarte abstract și vag. Un bărbat echilibrat, aș zice. Ai altceva. Un bărbat echilibrat este absolut în regulă, dar echilibrul lui nu îi vine din funcția pe care o are sau din meseria pe care o are, ci vine din personalitatea lui și din cultura lui și din educația lui și din dezvoltarea lui, din ce a înțeles, din ce a trăit și din ce a încercat să perfecționeze astfel încât să fie valid pentru o relație, da? Aia cu bărbatul care este extrem de masculin, mi-e teamă că dacă... Și aici o să se supere multe femei pe mine. Mi-e teamă că dacă doamnele stau foarte mult pe anticoncepționale, nici nu o să-l vadă. Pentru că își păcălesc corpul cu chestia asta. Și nu o să-l vadă. O să treacă pe lângă el. Cum adică își păcălesc corpul? Nu intru în chestia asta. Îi las pe medicii de specialitate, dar s-ar putea să aflați lucruri interesante vis-a-vis de treaba asta. Înțelegi? Și atunci nu-l văd. Pentru că ceea ce se numește masculin astăzi, dacă ne uităm, vei vedea așa... Trebuie să fie frumos. Niciodată în istorie n-a fost frumos. Nu s-a mers pe ideea asta de frumos. Da? Trebuie să arate neapărat bine. Asta e din nou vag, pentru că ce e aia? Cât de fit, cât de branduri, cât de alea, cât de six-pack sau nu. Vei vedea că femeile nu se dau în vânt neapărat după foarte mare musculatură. Dacă are păr, dacă nu are păr, e chelios, găsești studii de toate felurile posibile pe chestia asta. Chelios și mai atractivi, whatever. Așa. Deci este foarte vag. Fiecare femeie are propriile standarde, nu sunt standarde generale, deși s-au studiat niște chestii. Dar, de exemplu, uite, am văzut un exercițiu foarte mișto. Și uite, le invit pe domnișoarele sau doamnele care se uită la noi să-l facă. Imaginează-ți că te întâlnești cu Dumnezeu. Și zice așa, bă, uite, eu am o zi destul de proastă astăzi. Și te rog eu frumos să-mi scrii 10 lucruri pe foaie pe care tu ți le dorești de la un bărbat. 10 care sunt cele mai importante pentru tine. Și tu te apuci și scrie acolo 10 lucruri. După care Dumnezeu îți spune, uite, simt așa un junghi pe la ficat. Am băut aseară cu îngerii în rai și am dat un party, e cam am așa o greață. Taie 1. Și te pune să tai până ajungi la 5 din ele. Alea sunt lucrurile pe care tu le cauți la cineva. Dacă alea sunt pătrățele, culoarea dinților, forma urechilor, înălțimea și dotarea, ești într-o mega eroare. Ești într-o mega eroare, poți să-ți cumperi o păpușă Ken sau un roboțel de ăsta nou care e robot sexual de ăsta, că încep să apară, așa, dar nu o să ai nici caracter, nici valori, nici bunătate, nici nimic. E foarte interesant jocul ăsta. Nu știu câtă lume și-l face. Bă, nu știu câtă lume și-l face. Grijă mare la ce căutați, pentru că aia vă băgați în viață. Și în funcție de asta o să aveți regrete. După discuția din ultimele minute, am înțeles că rolurile sunt diluate. Și aș vrea să te întreb, femeile moderne se mai diferențiază de bărbați prin altceva decât prin organele sexuale? Da. În primul rând, funcționarea este diferită. În primul rând, gândește că stările lor sunt influențate puternic de zonele de biologie. Deciziile lor sunt influențate de chestia asta. Modul în care ele văd lumea este diferit. Modul în care ele recepționează informația este diferită. Modul în care transmit informația este diferită. Deci, oricât de masculină ar părea o femeie, nu va fi masculină. Ea va fi în supraviețuire, de fapt. Că de aia și ea rol masculin, pentru că se teme că nu poate să supraviețuiască dacă rămâne în rol feminin. Asta ce indică? Asta indică o neîncredere pe care o are în partenerul de cuplu, care nu poate să-i dea stabilitate și predictibilitate. Și atunci ea o ia asupra ei, o ia pe umerii. Probabil că a văzut-o și în casă în foarte multe situații. Deci n-aș merge doar pe diferențierea asta. Nu pot să spun că bărbatul este bărbat cu obligație, pentru că, iată, suntem într-o criză de asumare de responsabilități și de aia este haosul care e acum relațional, dar este și de o parte și de cealaltă.
Adică nici femeia nu-și mai asumă să-și suflece mâinile și să participe, deși vezi că dacă te uiți la spațiu public și la social media, la cum se tratează lucrurile, vei vedea că femeia e undeva pe un piedestal, pe un munte sus, cum e Jesus-ul ăla de la Rio, da? Ca și cum ea știe oricum să fie, este bună by default, are toate calitățile posibile, este și frumoasă, știe și cu sexul exact cum e, este as în comunicare, nu poți să-i găsești nicio fisură. Da? Era să zic unde. Deloc. Este o perfecțiune întruchipată, este înger, o zeiță, sunt sute de cărți care deja ne duc în păcăleala asta. În schimb, bărbatul este într-o mlaștină de aia și nu știe încotro merge, este cusut la ochi, nu vede, se dă cu capul de toate alea, nu știe de niciunele. Este fals. Fals. În momentul în care plecam la drum cu chestia asta, eu știu, tu nu știi, este nu vom avea relație. Da? Vom avea din start roluri disproporționate și nu vom avea relație. Relația înseamnă suntem noi doi versus problemă. Doi oameni adulți care se adună împreună, găsesc soluții și rezolvă problema. Una câte una. Pur și simplu. Dar asta nu înseamnă că eu știu mai mult, tu știi mai puțin. Eu sunt by default zeiță și trebuie să fiu adorată și tu ești un căcănar care nu merită nimic de la mine. Că astea sunt extreme, atenție. De ce multe femei cred că doar pentru faptul că au un corp frumos merită lux, vacanțe și statut? Pentru că asta văd pe Instagram, peste tot. Asta e. Văd și văd și ele. Văd și văd și ele. Pe vremuri erau foarte multe femei cu corp frumos, dar nu aveau pretenții de divă și nu aveau nici pretenții de manechin, pentru că manechinele erau câteva și erau selectate dintr-o cohortă bine aleasă, pe înălțime și așa mai departe, pe niște trăsături și niște calități. Astăzi toată lumea are senzația că dacă are o cameră în buzunar, se poate transforma într-un model. Nu e adevărat. Nu are niciun fel de legătură. Dar în momentul în care tu vezi celebra imagine cu buchetul de trandafiri, câți, Doamne iartă, mor fi ăia roșii, că nu poate să-l țină în mână, și cât de fericită este ea într-o cameră de hotel la Ritz, în Paris sau mai știu eu pe unde. Și mai are și o trusuliță cu un medalion sau un necklace de ăsta, un colier de lux de la nu știu ce casă. Și cât de tare e ea că iubește. Și ea spune că iubește, dar iubește și arată alea, de fapt. Așa se măsoară, se măsoară iubirea, da? Uite, ăsta mă iubește, îmi dă un buchet mare de flori și îmi ia o bijuterie, da? Toată lumea zice, păi așa e iubirea. Că nu așa e iubirea. Iubirea poate să fie extraordinară și în momentul în care, cum spunea un șef mai pe vremuri, Dumnezeu să-l ierte, mănânci niște salată de vinete cu pâine și bei o sticlă de vin. Pe un pled undeva într-un parc. Este mega iubire, nu are nicio legătură cu nimic. Iubirea nu se cuantifică prin obiecte și prin spații în care ești. Ea se poate manifesta oriunde. De ce? Pentru că nu ține cont de spațiu. De-aia au fost oameni care s-au iubit și în pușcării sau în lagăre. Nu există chestii de-astea. Iubirea este doar la Saint-Tropez sau doar la Dubai. Bullshit. Iubirea poate să fie foarte bine și în Berceni și în Pașcani. Să mergem puțin mai departe la relații și sex. Am vorbit de frica de intimitate emoțională și deschidere spre aceasta. Aș vrea să te întreb, de ce sexul a devenit de duzină și lipsit de profunzime? Dă porno. Dacă te uiți, principala sursă de educație sexuală a băieților până mai ieri era pornografia și doar pornografia. Da? Pentru fete, hai să zicem că nu era neapărat, că ele mai citeau și câte un roman, mai nuanțau un pic pe poveștile de dragoste, în care erau descrise scene erotice mai degrabă, puțin mai nuanțat și puțin mai romanțat, dacă vrei. Ei bine, iată că prind și ele și vin din urmă și recuperează terenul, pentru că, potrivit ultimilor statistici, creșterea în zona feminină a consumului de pornografie este de 38%. Deci, în curând, va fi și pentru ele aceeași sursă de educație, da? Ceea ce va duce la un absolut dezastru, pentru că nu o să mai vorbim despre plăcere, o să vorbim despre performanță și obiectificare și a bărbatului și a femeii. Și atunci să nu vă mire că o să se caute doar bărbați care arată ca ăia din filmele porno
și doar fete care fac ce fac fetele alea din filmele porno. Pentru că și unii și ceilalți o să se raporteze la același standard. Cu atingere, cu corelarea respirației, cu simțitul pieilor și așa mai departe, no way. Cu profund, no way. Spune-mi, oare căsnicia mai e un angajament sau e doar un contract temporar până la primul hop? Greu de spus. Aici depinde de viziunea fiecăruia și de valorile lui. Teoretic ar trebui să fie un angajament. Încă să fie un angajament. Acum că ideea aia de împreună și la bine și la greu s-a fracturat și este doar împreună la bine, pentru că dacă intervine ceva greu plecăm și căutăm pe altcineva, da, se poate întâmpla și chestia asta prin această idealizare a relațiilor și a vieții în general, care este un fals. Însă n-aș merge pe a extrapola pe întreaga populație, pentru că încă sunt oameni care și au aceste angajamente, care încă fac copii, care încă se căsătoresc, care încă vor să fie împreună. Și cred că ar trebui să înțelegem că nu totul este distrus, că nu totul este nașpa, că nu totul este băgat sub preș sau că instituția în sine este outdated. Da? Eu cred că societatea are nevoie de familie, societatea are nevoie să meargă înainte pe principii solide, are nevoie să meargă înainte pe demografie, logic, pentru că altfel ne ducem pe copcă și ne stingem, ca să zic așa. Toate noile ideologii nu pot să perpetueze specia, așa că n-avem încotro. Iar chestia asta cu copiii din flori n-a funcționat niciodată în societate și nici nu cred că va funcționa. Așa că da, eu sunt cumva un apărător al acestei idei de relație în primul rând, care este un angajament, da? De iubire în al doilea rând, care înseamnă o decizie de a fi bine celuilalt, nu doar sentiment. Și când este o decizie, asta implică comportamente și multe altele, acțiuni și așa. Și, bineînțeles, familie acolo în funcție de decizia fiecăruia, unde înseamnă și copii și toate cele. Bărbații care se căsătoresc azi sunt fraieri sau curajoși? Doamne ferește, dar de ce să fie fraieri? Eu nu știu cum e astăzi când se căsătoresc cu oamenii, că eu m-am căsătorit mai de mult și am și divorțat între timp, dar sunt de 12 ani într-o relație. Care probabil că va duce și la asta la un moment dat. Habar n-am, o să vedem. Tatăl nu. N-aș putea să spun nici că sunt curajos, nici că sunt fraieri, aș spune că sunt normali. Vezi, n-ar trebui să scoatem un firesc în extrema fraierului sau curajului. Nu, sunt oameni, sunt bărbați. Da? Au tot dreptul din lume să vrea să se căsătorească. Și bărbații și femeile. Au tot dreptul din lume să-și dorească familii. Au tot dreptul din lume să-și dorească copii. Au tot dreptul din lume să-și dorească să stea singuri dacă vor. Deci, vezi? Pentru că așa după aia poți să zici așa. Bă, da, ăla care rămâne singur și consumă femei pe bandă rulantă, ăla e curajos sau fraier? Sau e deștept? Și o dăm invers la ăla. Știi? Dacă ăsta care alege să se căsătorească este fie fraier, fie curajos, înseamnă că ăla care alege să facă palmares este ori deștept, ori puternic. Să o dăm așa? Nici aia nu se justifică, vezi? Știi? Nu, sunt bărbați și unii și ceilalți, care au motivele lor pentru care fac niște lucruri. Așa cum și femeile sunt la fel. Deci n-ar trebui să ne mai punem în situația asta de opoziție, ci ar trebui să ne reîntoarcem la ideea de relație și să fim curioși de celălalt. E o femeie. Interesant, ia să văd. E un bărbat. Mamă, ce mișto. Ia să încerc să-l cunosc. Nu să-i pun direct ștampila că este puternic, slab, fătălău, imatur sau mai știu eu ce. Că în momentul în care aud o persoană că etichetează o altă persoană ca fiind imatură, încerc să-mi dau seama cât de matură e asta care judecă. Și crede-mă că în câteva fraze îmi dau seama destul de repede. Și de foarte multe ori judecata aia nu are niciun fel de valoare pentru că nu are niciun fundament. Aș vrea să aud părerea ta când vine vorba de afirmația asta. Căsnicia de azi înseamnă sex, bani și poză pe Instagram. Aia nu e căsnicia, asta este un spectacol ieftin de teatru videofonic. N-are nicio legătură cu nimic. Sex, bani și spectacol pe Instagram. Ce e aia?
Nu poți să stai non-stop doar în asta. Sunt multe cupluri care în viața reală nu sunt neapărat fericite, dar pe Instagram au o viață ideală. Este problema lor dacă vor să mintă pe alții și pe ei, că ei știu clar că mint. Și în încheiere, aș vrea să ofer telespectatorilor niște sfaturi practice și simple când vine vorba de toate discuțiile pe care le-am avut azi despre bărbații care stau pe social media sau în fața la calculator, prinși în capul lor, sau cei care stau pe canapea și practic le putrăzește creierul, femeilor care caută iubire și validare mult în social media, prin poze sau așa mai departe, și de ce nu celor care poate vor să-și salveze căsnicia sau vor să își întemeieze sau să-i dea o aură mai bună, să zic așa. Scoateți toate device-urile din priză pentru o zi, 24 de ore. Dar cu totul. Internetul, televizorul, tot. Taie de la panou. Curentul. Și închide-l și pe ăsta. Pentru 24 de ore. Și încearcă să te uiți lângă omul de lângă tine, la omul de lângă tine, dacă există cineva, dacă nu, ieși afară pe stradă. Și stai și încearcă, măcar pentru 24 de ore, sau câte ore reușești tu să stai afară, să te uiți la oameni. Încearcă să intri în niște locuri și să intri în contact cu niște oameni, să încerci să vorbești cu ei. Și de-abia atunci o să-ți dai seama ce înseamnă de fapt viața și cât de mult ratezi în momentul în care ai dat drumul la curent. Pentru că îl folosești prost. Acesta a fost podcastul pe ziua de azi. Vă mulțumesc că ați stat alături de noi și ați vizionat și mi-ar plăcea să văd în comentarii părerea voastră și de ce nu ce alte întrebări sau ce alte subiecte v-ați dori să abordăm.